Bine v-am găsit! Sunt Alina Oprea și de 22 de ani implementez contracte FIDIC. De asemenea, sunt și trainer acreditat FIDIC și adjudecător în contracte FIDIC. Dar ce sunt contractele FIDIC? Contractele FIDIC sunt contracte de construcții care se utilizează pe plan mondial în mai bine de 100 de țări, inclusiv în România, și care sunt adaptate la condițiile mediului de afaceri și la legislația care se utilizează în întreaga lume. Dar cum se întâmplă asta? Contractele FIDIC au fost inventate de organizația FIDIC, Organizația Internațională a Inginerilor Consultanți, cu sediul la Geneva, în Elveția, organizație înființată în 1913. De 60 de ani, organizația FIDIC întocmește condiții de contract, practic contracte cu clauze, așa cum le știm noi în mod obișnuit, care să se poată adapta, să se poată utiliza în întreaga lume. Și din 1959, într-una au îmbunătățit aceste contracte de construcții pe baza reacțiilor din piață, pe baza feedback-ului din piață. Astfel încât acum am ajuns la ediția 2017 a contractelor FIDIC. În România, totuși, cel mai mult utilizăm contractele FIDIC ediția 1999. Avem foarte multe contracte din domeniul infrastructurii, contracte de construcție care se utilizează în România cu aceste condiții de contract. Și în special contracte mari de infrastructură, în general finanțate de bănci împreună cu Guvernul României. Sunt contracte publice în general, dar sunt și contracte private atât în România cât și în întreaga lume. Tocmai deoarece are o atât de mare răspândire pe glob, contractul FIDIC, cum îi spunem noi, aceste tipuri de contracte beneficiază de o experiență foarte largă și sunt specialiști care sunt deja experimentați în acest tip de contracte, astfel încât ei știu cum să le deruleze și știu cum este corect să se întâmple lucrurile care sunt relațiile dintre părți, cum se interpretează contractul FIDIC. Tocmai dat fiind această experiență îndelungată pe plan internațional. Practic, nu există nicio situație care poate să apară într-un contract de construcții și să nu fie o procedură descrisă în contractul FIDIC, cum se rezolvă acea situație. Contractele FIDIC sunt de mai multe feluri. Le aveți și aici în jurul meu, le vedeți, contractul FIDIC roșu, contractul FIDIC galben, dar mai există contractul FIDIC albastru, contractul FIDIC verde și ele sunt colorate diferit pentru a fi și mai ușor de vorbit despre ele, mai ușor de recunoscut și totodată să se sublinieze și faptul că sunt ușor diferite unele de altele. În mare parte sunt asemănătoare, dar au și unele mici caracteristici. Astfel, contractul FIDIC roșu este contractul de construcții în care proiectul este întocmit de către beneficiar și este dat antreprenorului să-l pună în aplicare, să construiască, să execute lucrarea conform acestui proiect. Administrarea contractului FIDIC, care se încheie între beneficiar și antreprenor, este făcută de către un inginer. Poate ați auzit sau vă amintiți de inginerul independent. În contractul FIDIC, seria 1999, se mai numește inginerul independent. El este inginerul, administrează contractul de construcție în numele beneficiarului și atunci când trebuie să dea o decizie, îi spunem o determinare a soluției unei revendicări, unei cereri a unei părți, fie a beneficiarului, fie a antreprenorului, atunci inginerul acționează imparțial și corect. El nu mai acționează în numele beneficiarului.
Mai avem tot așa foarte larg răspândit în România și în lume, contractul FIDIC galben, unde antreprenorul întocmește și proiectul conform unor cerințe pe care le dă beneficiarul și execută și lucrările după acel proiect. Cele două feluri de contract sunt foarte asemănătoare cu această mică diferență: cine face proiectul. Deci în contractul FIDIC galben îl face antreprenorul, în contractul FIDIC roșu îl face beneficiarul. Asta este despre contractele de construcții FIDIC în câteva cuvinte. Ascultați și celelalte prezentări ale mele de pe canalul meu de YouTube și de pe pagina de Facebook și de pe LinkedIn despre contractele FIDIC și veți afla mai multe. De asemenea, vă aștept și cu comentarii și întrebări în josul acestui video, în comentarii. Abonați-vă și la canalul meu de YouTube și activați clopoțelul să fiți notificați atunci când mai postez ceva. Pe curând!